Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită și cu siguranță dacă titlul te-a atras sau dacă ți-a trimis cineva acest videoclip, dacă ai intrat pe această citire, cu siguranță ai un mesaj important pentru tine. Deja au ieșit două mesaje care simt eu că sunt extrem de importante. În primul rând avem faptul că este timpul să cureți energia negativă din viața ta. Este foarte important ca după ce ai curățat această energie negativă să-ți menții viziunea, să-ți menții dorința, să-ți menții acea energie pe care tu o ai. Un moment de maximă intensitate, da? Ți se cer niște ajustări, ți se cere să rezolvi ceva important în viața ta. Cumva simt eu aici să-ți transmit că ți se cere să, uite foarte frumos, să-ți menții viziunea și să faci acele schimbări pe care tu le ai în viața ta. Deci dacă tu ai un vis, mergi după el. Vezi ce anume te împiedică. Vezi, poate sunt persoane care te influențează negativ. Vezi, poate ai anumite obiceiuri care nu sunt pozitive pentru tine. Și atunci este clar acest mesaj aici că dacă tu îți menții viziunea și elimini acele obstacole care sunt în viața ta, cu siguranță aici eu văd că lucrurile se rezolvă într-o manieră fantastică și ajungi la o împlinire foarte mare din punct de vedere emoțional. Pentru că, uite, norocul este de partea ta, e clar acest mesaj, e clar. Vreau să luăm acum mesaje din partea acestui tarot special, nu l-am mai folosit de mult timp, dar am simțit o ghidare foarte, foarte puternică să-l iau de această dată. Nu știu de ce, vom vedea. Este un moment magic pentru tine. Ok, se pare că au ieșit deja două mesaje. Primul este împăratul. Împăratul aici care îți poate spune în primul rând despre o conexiune cu zodia Berbec, dar și despre o legătură pe care tu o ai cu o persoană cu autoritate asupra ta. Este vorba despre un profesor, despre un șef, despre tatăl tău, despre partenerul de viață, despre o persoană importantă din viața ta. Însă, ce mai văd aici este faptul că tu trebuie să conștientizezi că deciziile cumva sunt la tine. Poate te gândești serios să renunți la acest împărat din viața ta sau poate împăratul acesta se gândește să renunțe la tine, se gândește să abandoneze ceva anume. Ce văd foarte clar este că în viața ta urmează o perioadă în care vei lăsa în urma ta o perioadă negativă, o perioadă stresantă, care nu a fost benefică sufletului tău și te vei îndrepta către împlinire, către bucurie. Cineva se gândește aici la o despărțire. Văd o persoană foarte, foarte, foarte hotărâtă să-și facă ordine în viață. Uite, avem și puterea aici, arcana majoră, puterea. Este clar că un fel de luptă care are loc aici. Poate este o luptă interioară a ta sau este vorba despre o luptă cu o persoană care este total diferită de tine. Cardul spune clar că este nevoie de răbdare, de blândețe, de bunătate, dar ce văd aici este ca o primă deblocare care apare. Ca și cum împăratul ăsta sau situația asta necesită acțiune, pentru că altfel văd că lucrurile sunt stagnante, deci lucrurile sunt într-un anumit mod de foarte mult timp aici. În continuare, următorul mesaj, au ieșit din nou două mesaje, din nou avem o arcană majoră. Bun. Roata destinului care vine și spune despre faptul că aici este clar că o decizie urmează să se ia, lucrurile încep să se miște în legătură cu o situație în privința căreia cineva tot a oscilat, deci cineva a evitat această decizie. Mai văd aici un noroc financiar pentru tine, dar și faptul că dacă aștepți un răspuns de la muncă, să știi că acest răspuns este pozitiv pentru tine, din acest punct de vedere.
Este o persoană aici lângă tine care cântărește foarte, foarte, foarte mult o situație și se pare că în acest moment lucrurile nu mai pot rămâne așa. Da? Și cineva, uite, se pare că va lua o decizie, cineva va lua atitudine aici. Persoana asta va da dovadă de stabilitate în legătură cu tine, în legătură cu relația asta. Cumva, dacă vrei, văd o persoană care va fi mult mai stabilă, mult mai serioasă, mult mai sigură pe ea. Uite, avem împărăteasa, deci poate e ceva legat de o femeie importantă, poate e ceva legat de sufletul tău, poate este ceva legat de abundență, de bunătate, însă avem și împăratul, da? Pentru că e o persoană aici care se ascunde. Ce mai văd? Să vedem următorul mesaj pentru tine. Ceva vrea să se închidă, doar că e o persoană care nu acceptă această închidere, nu acceptă această schimbare. Ce mai văd aici este o veste pe care tu urmează să o primești, fie în legătură cu un copil, fie este o veste pe care o primești și care este foarte bună, foarte pozitivă. E ca și cum cineva îți spune, uite, m-am hotărât, dar nu știu cum să-ți spun. E cineva care vine și te ia prin învăluire aici. O persoană care se împarte între două proiecte, mai văd. Însă, foarte interesant este faptul că sunt totuși niște secrete aici care se ascund. Foarte interesant. Cavalerul de spade aici poate să fie o decizie foarte bruscă. Ți-am zis, cineva vine către tine ușor. Aici decizia asta, poate și tu ai de luat o hotărâre, dar știi cum, trebuie să fii foarte sigur pe tine, pe ceea ce vrei. Pentru că, uite, cărțile zic clar că aici, uite, tu primești o dovadă, fie din partea persoanei iubite. Dacă ești o persoană singură, ai șanse să cunoști pe cineva. Doar că la un moment dat va fi nevoie să iei o decizie. Ce mai văd este faptul că dacă aștepți un răspuns legat de muncă, să știi că acesta vine. Asul de monede înseamnă prosperitate, înseamnă abundență. Un nou loc în care mergi, poate un nou început în viața ta. Da? Și văd aici regina de spade, foarte interesant, foarte, foarte interesant. Regina de spade aici spune că ceva se clarifică, deci uite, poți avea o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Dar este clar că în situația asta care e foarte ciudată, nimic nu-i clar, înțelegi mai bine la ce mă refer. Deci e clar, da? În final vine regina de spade și rezolvă problema. Poate să fie și o atitudine rece, poate să fie și o atitudine fermă pe care cineva o are. În legătură cu o persoană, uite, căreia îi place așa să zboare din floare în floare. Sau poate să fie vorba despre o maturizare în această situație. Vezi că regina de spade nu prea iartă, regina de spade e foarte dură. Hai să vedem ce spune acest oracol pentru tine. S-a întors o carte. Oracolul vorbește despre o luptă de supraviețuire, despre o luptă de putere. Avem rechinii aici, da? Sau un rechin. Cineva e ca și cum nu se satură de o situație anume. Poate să fie o provocare, mai văd aici, legată de bani și legată de un drum. Deci am înțeles, este o luptă. În legătură cu o persoană puternică, în legătură cu o persoană care se mișcă foarte lent, da? Foarte lent. Iar ultimul mesaj văd aici iubire pentru tine sau o nouă iubire pentru unii dintre voi. Deci șanse sunt fie să cunoști pe cineva, pentru că uite, și oracolul ăsta zice de o transformare, de o schimbare. Dar simt eu aici că pentru mulți dintre voi schimbarea e în mâinile tale. Schimbarea e în mâinile tale. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Tarotul meu spune foarte clar despre
o hotărâre care se ia în legătură cu un drum și hotărârea asta e cu mare bucurie pentru tine. O decizie importantă, o hotărâre, un proces și o judecată undeva anume. Dacă, nu știu, e ca și cum vine cineva către tine și îți face o bucurie. Sau primești o veste de la o persoană care se află la distanță de tine. S-au mai întors două cărți. Deci, mai văd aici o întâlnire cu o persoană în cadrul căreia poți să ai niște certuri sau poți să ai un fel de conflict. Acum, întâlnirea asta nu e neapărat fizică, poate să fie și o conversație la telefon, poate să fie și o discuție prin mesaje pentru alții dintre voi. Un ultim mesaj am cerut și mi-a ieșit petrecere, amiciție, deci poate toată chestia asta se produce într-o seară de sâmbătă sau un weekend pentru unii. Sau poate să fie vorba despre o perioadă de sărbătoare, poate o zi de naștere, o întâlnire în familie, pur și simplu. Sau e ceva legat de perioada sărbătorilor. Un ultim mesaj sunt ghidată să transmit din partea oracolului îngerilor. Au ieșit două mesaje, am cerut doar unul, dar cine știe. Îngerii zic așa, că această persoană poate să fie cea aleasă. Deci persoana din mintea ta sau domeniul de care la care te-ai gândit tu. Dar ți se spune așa, să-ți deschizi mintea, pentru că sufletul tău pereche poate să fie diferit de așteptările tale, diferit de ceea ce este în mintea ta. Da? Și îngerii mai spun așa, să fii puțin atent la cele steaguri roșii care ți se arată, la cele semne, cum că e bine să fii atent. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că distribui videoclipurile, îți mulțumesc că mă urmărești. De asemenea, te invit cu drag și în aplicația Tarot by AI. Acolo ai parte de citire de viitor cu acest tarot pe care îl poți utiliza oricând dorești tu în aplicație. Este un tarot nou, da, pe care eu l-am făcut, o să apară în curând și în format fizic. De asemenea, te invit cu drag acolo pentru că ai analiza dintre tine și o anumită persoană, să vezi ce gândește, ce simte, ce face omul ăla oricând ai tu nevoie de o ghidare. Și tot acolo ai pentru fiecare zi personalizat pentru tine culoarea norocoasă și numărul norocos. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și îți doresc să ai parte de o perioadă cât mai frumoasă.